Informația momentului vine de la Consiliul European de la Bruxelles. Cancelarul Austriei anunță că a discutat cu președintele Klaus Iohannis și susține că țara sa nu are nimic cu România, ci vrea doar să rezolve problema migrației ilegale. Nu este o chestiune de țări împotriva țărilor, o chestiune de securitate. Avem în Austria 75.000 de persoane neregistrate. Știm că acești migranți, cu o parte dintre ei, au trecut prin România. De unde știm asta? Pentru că poliția austriacă a investigat asta. Trebuie să găsim o soluție pentru această problemă. Dar aceste cifre nu sunt reale, spun alții. Dar știți că poliția română îi cunoaște doar pe cei care sunt înregistrați în România. În Austria am înregistrat peste 100.000 de imigranți și 75.000 dintre ei nu sunt înregistrați. Este un număr uriaș, este o chestiune de securitate pentru întreaga Uniune Europeană. Cred că este necesar să spunem acest lucru. Nu este un lucru împotriva Austriei, Bulgariei sau României. Trebuie să rezolvăm împreună o problemă de securitate.